iubitele mele surori, să ne atașăm de un singur cuvânt pe care Domnul Iisus, după cum spunea iubitul nostru frate, o stătut de vorbă atunci cu Nicodim, stă de vorbă cu lor. Iubitele frați și iubitele mele surori, Domnul să ne ajute ca juruința pe care am făcut-o și sora, Domnul să-i ajute ca juruința pe care o va face în ziua de astăzi, prin puterea lui Dumnezeu, lăsându-se prelucrată de mâna lui Dumnezeu, să poată să rămână o slujitoare în casa lui Dumnezeu. Se spune cuvântul lui Dumnezeu că toți suntem slujitori pentru Hristos, prin sfințenie, prin ascultare, plin de dragoste și de râvnă pentru Evanghelie la care zic Dumnezeu să ne binecuvintează. Eu rămân la aceste cuvinte și zic ca Dumnezeu să-și facă lucrarea, nu fraților, este numai lucrător mână în mână cu Hristos. Și Dumnezeu, El să-și facă lucrarea cu toți. Amin. Va da câteva genuri în partea Domnului, dar Domnul să-l folosească. Ei, cred că râgnia. Așa o hotărât Dumnezeu în ziua de astăzi, ca să fie și de sărbătoare în adunarea din Strașburg. Dar Scriptura ne arată prin Domnul Iisus, care este învățătorul nostru, că este sărbătoare și în ceruri, când un suflet se hotărăște ca să-L urmeze pe Domnul Iisus. Din pricina căderii în păcate, Dumnezeu putea să ne lase să mergem în voia minții noastre. Fiecare să-și caute de cărările lui, de gândurile lui, de problemele lui, dar a hotărât planul de salvare l-a întocmit în sine însuși. Căci atât de mult a iubit Dumnezeu lumea că a dat pe singurul Său Fiu, ca cine crede în El să nu piară și să aibă viață veșnică. Amin, Doamne. Credința în Domnul Iisus. Apostolul Petru spune căci nu s-a dat oamenilor alt nume în care să fie mântuiți decât în numele Domnului Iisus Hristos. Pentru că a hotărât o zi în care va fi chemat orice om care a făcut umbră pe pământul acesta. Planeta aceasta frumoasă albastră a hotărât ca omul să dea socoteală pentru vorbe, pentru fapte, pentru viața lui. Psalmistul se roagă și spune că viața omului este de 70 de ani, cei mai tari 80, dar va veni o zi când vom părăsi pământul acesta. Nu este egal modul în care îl vom părăsi. Cine este împăcat cu Domnul Dumnezeu prin Domnul Iisus Hristos va moșteni viața veșnică și la aceasta am fost chemat. Îi mulțumim lui Dumnezeu că în ziua de astăzi acest suflet s-a hotărât. Dar ne avem și marea întrebare care se pune când vom părăsi pământul acesta. Unde ne vom petrece veșnicia? Dacă nu o singură o durere de mătea, stă indispoziție, nu mai face nici mâncarea, nimic nu mai face. Dar uite, despărțește cu veșnic cu fața lui Hristos. Aș dori ca Domnul Dumnezeu, prin Domnul Iisus, să ne străpunge inimile prin Duhul Său cel Sfânt. Cam bugilor nu știu că ce-am nostrat, tot de fac tot o să de la jaguar. Montava să nu pe lângă voi. Sarcastic. Că se bach a doi eri vine în Domnul să ne pună pe inima că mai lucrurile sunt o acestea. Pentru că așa cum Domnul Iisus a fost lăsat la cer, când s-a spus bărbații israeliți, așa cum l-a văzut plecând, așa va reveni ca și aceea lui. Mi-aduc aminte de o întâmplare la o universitate în România, un profesor universitar întrebat un student creștin, explică-ne și